Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Camera era plină, dar liniștea era atât de densă încât oricine ar fi putut auzi o lacrimă căzând. Când Halil Ibrahim a urcat pe scenă, toată lumea se aștepta la un discurs emoționant, dar nimeni nu și-a imaginat că acele cuvinte vor rămâne gravate în memoria colectivă. Cu vocea spartă, privirea pierdută între public și amintiri, Halil Ibrahim a început să vorbească, iar lumea părea să se oprească. Nu existau camere care să surprindă adevărata intensitate a acelui moment, nici o fotografie care să înghețe ceea ce se simțea în aer. A fost o declarație fără filtru, fără măști, fără artificii. Din prima secundă, Halil Ibrahim a vorbit dintr-o durere pe care nu a încercat să o ascundă. Glasul îi tremura, dar nu izbucni din slăbiciune, ci mai degrabă din forța cuprinsă a cuiva care a ajuns deja la fund. Fiecare propoziție îi ieșea din gură de parcă ar durea să o spună, de parcă atunci când o spunea, o parte din el s-ar rupe. Spunea că viața i-a fost generoasă în unele privințe, dar crudă în altele și că, în ultimul timp, greutatea existenței îi se părea de nesuportat. Lacrimile au început să curgă printre cei prezenți, nu din compasiune, ci din empatie. Cel mai devastator moment a venit când a spus, cu un calm atât de brutal încât părea ireal: "Uneori vreau să mor." Nu a fost un strigăt, nu a fost o rugăminte, a fost o mărturisire simplă, goală, dură. Întreaga încăpere și-a ținut respirația, de parcă respirația ar sparge ceva sacru. Acea frază nu era o provocare sau un scandal, ci o fereastră către întunericul unui suflet rănit care nu mai putea preface lumină. Ochii lui Halil Ibrahim au cercetat mulțimea, dar nu părea să vadă pe nimeni anume. Parcă vorbeam cu o amintire, cu o umbră, cu ceva ce se pierduse pentru totdeauna. Publicul, format din colegi, prieteni, jurnaliști și adepți, nu a știut dacă să privească în jos din respect sau să-și țină ochii ațintiți asupra lui pentru a nu lăsa în pace. Unii plângeau în tăcere, alții și-au acoperit gura cu mâinile, încercând să-și rețină un suspine. A fost o durere comună, o tristețe comună. De-a lungul discursului său, Halil Ibrahim a trecut în revistă episoade din viața sa de care mulți nu erau conștienți. A vorbit despre vremuri în care credea că totul este în regulă, dar înăuntru, golul îl mănâncă. El a mărturisit că a învățat să zâmbească din obișnuință, să prefăgă stabilitate, să aprindă camerele și luminile atunci când tot ce își dorea era să dispară. Nu a cerut ajutor, nu a învinuit pe nimeni, doar s-a dezgolit în fața unei lumi care este adesea atât de repede de judecat și atât de lent de înțeles. Ceea ce a făcut acel discurs și mai puternic a fost seninătatea cu care l-a ținut. Nu a strigat, nu a dramatizat. Fiecare cuvânt era măsurat, de parcă ar fi fost gândit în nopțile nedormite, repetat în fața oglinzii iar și iar. Dar spunându-le în fața tuturor, s-a eliberat de ceva ce purta singur de prea mult timp. A fost un act de vitejie atât de feroce încât a dezarmat pe toți cei prezenți. Pentru că durerea, când este reală, nu are nevoie de înfrumusețare. În mijlocul poveștii sale, Halil Ibrahim a făcut o pauză lungă. A ridicat privirea spre tavan, a înghițit și apoi a șoptit: "Dar încă sunt aici." Acea frază, spusă după toate cele de mai sus, a devenit cuiul arzător de care s-a agățat toată lumea. Parcă, în mijlocul ruinelor, ar fi apărut o scânteie, o declarație de rezistență, de luptă, chiar dacă forțele cuiva sunt la limită. Acea propoziție a scos mai multe hohote de suspine, dar de data aceasta cu o licărire de speranță. Discursul a continuat, dar nimeni nu era la fel ca înainte de a-l auzi. Halil Ibrahim a vorbit despre dragoste, despre pierdere, despre sentimentul de a fi singur într-o mulțime, despre nevoia de a nu judeca ceea ce nu înțelegi.
El a explicat cum un singur cuvânt bun poate salva o zi și cum tăcerea altora te poate trage în jos și mai mult. A fost o lecție despre umanitate, despre fragilitate, despre urgența de a privi cu inima. În final, Halil Ibrahim i-a mulțumit că a fost acolo, că a ascultat fără întrerupere, că a plâns cu el. El a spus că poate vorbind, punând în cuvinte ceea ce a tăcut mereu, ar putea începe să se vindece. Nu și-a cerut scuze pentru ceea ce a simțit, pentru că înțelegerea nu ar trebui să necesite scuze. Era recunoscătoare pentru dragostea sinceră pe care o simțise în acea noapte, chiar dacă era sub formă de lacrimi. Și a promis că nu va lăsa durerea să devină o amintire. Când a coborât de pe scenă, nimeni nu s-a mișcat pentru câteva secunde. Tăcerea încă cântări foarte mult, dar acum avea o altă textură. Cel al compasiunii. Mai multe persoane s-au apropiat, nu pentru a-l felicita, ci pentru a-l îmbrățișa, pentru a-l însoți, pentru a-i spune cu un gest că nu este singur. Halil Ibrahim, vizibil epuizat, a zâmbit trist. Dar acel zâmbet a fost suficient pentru a lumina întunericul pe care tocmai îl împărtășisem. Acea noapte a devenit un punct de cotitură, nu numai pentru Halil Ibrahim, ci și pentru toți cei care au fost prezenți sau au auzit cuvintele lui după aceea. Se vorbea despre sănătate mentală, despre vulnerabilitate, despre curajul de a se arăta fără armură. Halil Ibrahim nu numai că s-a mișcat, ci și a stârnit conștiințe. Și deși expresia "vreau să mor" a rămas cu mine, ceea ce a blocat cu adevărat a fost capacitatea ei de a rămâne în picioare, de a vorbi, de a nu renunța. Pentru că uneori, când cineva îndrăznește să spună ce doare, deschide și ușa pentru vindecarea altora. Și Halil Ibrahim, cu adevărul său brut, a reușit exact asta. Că durerea se transformă într-o legătură invizibilă între inimi care nu se mai simt atât de singure. Într-o lume plină de măști, adevărul lui a fost cel mai uman și mai curajos gest pe care l-a putut oferi. Pascali.